Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, îți reamintesc și de Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Ai link în primul comentariu. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Te poți gândi la o situație anume sau pur și simplu poți să lași tarotul să-ți transmită mesaj. A început citirea, două cărți avem pentru tine. Ok, deci ești într-o perioadă în care fie ești foarte solicitat, fie pur și simplu este o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe tine. Avem aici, la bază, avem ursul și crinii și inelul. Deci văd aici o persoană foarte sinceră, totuși este o persoană care are momente în care vine în viața ta, momente în care pleacă din viața ta. De asemenea, putem să discutăm aici și despre cineva care e foarte sincer. Poate e o perioadă în care pur și simplu ți se arată adevărul, lucrurile sunt mult mai clare. De asemenea, poate să fie și o perioadă în care tu ai parte de o bucurie, ai parte de o revelație. Tot această carte poate să reprezinte și o veste bună pe care o primești. E o veste bună care, uite, poate să țină de dragoste. Este o veste bună care poate să țină de cariera ta, de influența ta. Pentru tine avem peștii și biciul, da? Deci un moment în care încrederea ți este pusă la încercare, poate să fie și o perioadă în care apar cheltuieli pentru tine, dar poate să fie, bineînțeles, și o perioadă în care pur și simplu ai o foarte mare încredere în tine, vezi lucrurile mult mai clar și e ca și cum fie vrei să pedepsești pe cineva sau să te pedepsești pe tine. E o persoană aici foarte profundă pe care eu o simt. E cineva care vede lucrurile foarte, foarte intens. Hai să vedem despre ce este vorba. Ei, avem 3 de monede și 9 de spade. Deci o persoană foarte stresată aici. Fie în legătură cu munca, fie este o persoană stresată în legătură cu partea aceasta materială. Pentru alții putem să discutăm aici despre o persoană ușor stresată, poate în legătură cu un examen, ceva. Da? Poate să fie, uite, și o perioadă în care pur și simplu ai foarte multe lucruri de făcut. Da? Și ce văd aici, uite, niște vorbe mai tăioase, pe care fie tu le spui cuiva, fie cineva ți le spune ție. Mai văd aici, bineînțeles, și un moment, uite, în care parcă te revolți, da? Vrei altceva de la viață. Poate să fie și o perioadă în care pur și simplu te concentrezi foarte mult pe partea aceasta financiară. Și avem judecata și cu lumea. Aici poate să fie, uite, și o decizie karmică. Poate să fie și un moment în care fie îi judeci pe ceilalți, fie te judeci pe tine. Văd de asemenea și pe cineva care e pregătit să plece, cineva care vrea să închidă ceva anume, cineva care vrea să meargă într-o anumită direcție. Spânzuratul. Da, avem aici o persoană care se sacrifică. Uite, poate să fie și un moment în care poate e obosit să te sacrifici pentru ceilalți, să nu vezi nimic în schimb și tot această carte poate să reprezinte și o altă imagine pe care o ai tu asupra lumii, asupra oamenilor din jur. Marele preot, 10 de monede. Uite, e ca și cum fie ai o responsabilitate mai mare privind casa, familia, fie este un moment în care tu ești foarte hotărât aici să-ți faci o familie, să te ocupi de casa ta. Poate pentru unii dintre voi începe să vă dați seama de valoarea pe care o aveți și atunci nu mai acceptați orice. Pentru casa ta, uite, avem casa, deci e o perioadă în care atenția e foarte mult îndreptată către casă, către ideea de stabilitate, către ideea de familie. Posibil ca aici lucrurile să fie foarte așezate pentru tine.
Ia să vedem. Avem 10 de cupe și pajul de bâte, deci multă armonie în casă, în familie. Uite, o activitate nouă pe care o faceți, o mică petrecere care are loc. De asemenea, ce mai văd aici, o bucurie mică pentru casa ta, pentru familia ta, pentru sufletul tău. Pentru unii poate să fie și o persoană mai tânără care ți intră în casă. Da? Uite, sunt niște provocări aici pe care ai reușit să le depășești. Avem 8-ul de cupe și luna, o legătură cu zodia pești. Încă știu cum dai la spate niște iluzii, dai la spate ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine, ceva ce e foarte solicitant pentru tine. Nouă de cupe, o bucurie mare, o împlinire. Deci văd eu aici, repet, că e o perioadă în care parcă s-a dus o confuzie din viața ta, s-a dus ceva rău. Și aici poate avea legătură, uite, cu un împărat, cineva care tot încurca treburile sau cineva care tot juca la două capete. În curând, văd aici un cadou, o bucurie pentru tine. Poate să fie și o veste bună pe care o primești, un compliment, dar poate să fie și o atmosferă bună care urmează în viața ta, poate în cercul de prieteni, poate la locul de muncă, în familia ta. Pentru alții poate să fie și un moment de răsfăț pe care vi-l oferiți. Hai să vedem în curând. Împărăteasa, regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător și mai avem și zodia taur sau zodia balanță. Deci, în curând, ce văd aici, posibil un cadou pe care îl primești de la o persoană care te respectă. Pentru alții, simt aici un răspuns pozitiv privind sfera financiară. Doiul de cupe, uite, te întâlnești cu cineva, ai o discuție cu o persoană, este o discuție bună, productivă, e o discuție pozitivă. Și uite, poate avea legătură cu o problemă pe care tu o ai. Da? Fie o problemă de sănătate, fie o problemă financiară. Uite, e o veste bună, ceva care te liniștește. În viitor avem aici niște vești pe care le primești sau o discuție importantă pe care o ai cu o persoană dragă ție. Poate să fie, uite, și că ai ocazia să cunoști pe cineva sau poate unii aveți o discuție cu partenerul privind ideea de casă și de familie. Dar ce simt eu aici să-ți transmit este că e o perioadă în care lucrurile se clarifică pur și simplu în viața ta. Mai vreau un mesaj. Regina de monede, 4 de cupe, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, aici în viitor. Deci e clar vorba despre o persoană care e stabilă material, e o persoană sigură pe ea, mai poate să fie vorba despre o persoană care refuză ceva, poate să fie cineva căruia nu-i place un anumit lucru. Pentru alții mai văd aici că puteți să aveți legătură cu o persoană plictisită, obosită de viață, care vă dă o veste importantă. Uite, am mai sărit o carte. Avem asul de spade. Da? Asul de spade cu îndrăgostiții. Poate să fie o decizie în sfera amoroasă. Ce nu știi tu, niște drumuri încurcate, da? Ce nu știi tu, cineva aici care are mai multe căi, cineva care are mai multe drumuri. Poate să fie vorba și despre o persoană care are de urcat undeva, cineva care trece poate prin niște provocări, dar și printr-o confuzie. Poate e un personaj aici care se află într-o situație mai delicată. Ce nu știi tu? Avem împăratul, asul de monede, o legătură cu zodia Perpec, ce nu știi tu. Cineva care a luat o hotărâre. Fie discutăm de un șef,
un lider, cineva important din familie, partenerul tău, un bărbat nou care apare la orizont, o colaborare nouă, ceva nou aici se arată în calea ta. Avem ermitul 2 de spade. Ce nu știi tu? O conexiune și cu zodia Fecioară. Uite, poate să fie vorba despre o persoană mai singuratică din fire, izolată, retrasă, o persoană ușor în depresie și o persoană care se află cumva într-o perioadă de final. Cumva omul ăsta nu prea mai are opțiuni. Omul ăsta e la capătul drumului și acum trebuie să aleagă încotro se duce. Mai văd aici, bineînțeles, un personaj care începe să conștientizeze foarte multe lucruri. Uite, e cineva care are foarte multe lucruri pe cap. Patru de monede, regina de cupe, cavalerul de spade. Avem și o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate cineva consideră că ești o persoană dură, o persoană care e mai ascuțită la limbă. Pentru alții, acest bărbat poate avea legătură cu astfel de femeie care e mai dură, e mai ascuțită la limbă, e mai ciudată. Și văd pe cineva care are mai multe opțiuni sau cineva care își face tot felul de iluzii, își face tot felul de planuri. E un personaj aici care nu prea trăiește în realitate. Șase de cupe. O legătură cu un suflet pereche, o legătură cu un copil. Sau poate să fie cineva din trecut. Da? Uite, cineva care stă și încă negociază, încă se gândește foarte bine. Să vedem ce spune și acest oracol. Ce nu știi tu? Cineva care are o eliberare emoțională și avem casă. Poate e cineva care are probleme aici cu o instituție publică, cu o haină de stat, cu o casă, cu ideea de familie. Cineva care are multă creativitate și își face tot felul de gânduri, tot felul de scenarii, tot felul de planuri. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Ce nu știi tu? Pierdere de bani și dragoste. Cineva aici poate să fie între a pierde bani și între a se bucura de dragoste. Persoană inconstantă, litigii și un admirator. Deci e cineva care nu e constant, dar nu e sigur pe el. Pe de o parte te place, pe de altă parte nu te place. Pe neașteptate, sicriul, pe neașteptate o veste de final. Ceva se închide, ceva se îngroapă, pe neașteptate poate să fie vorba și despre cineva care trece într-o altă etapă, nu știu, cineva avansează la muncă sau cineva finalizează un proiect. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Pe neașteptate. Valetul de cupe, 6 de spade, diavolul, o legătură cu zodia Capricorn. Pe neașteptate, uite, o invitație pe care o primești de la o persoană mai dură. Este vorba despre o persoană care face drumuri sau o persoană care își dorește neapărat un drum. Poate să fie vorba și despre o pregătire care apare aici. Steaua, justiția și turnul, o legătură cu zodia Balanță, zodia Vărsător. Pe neașteptate aici un adevăr iese la suprafață, dar văd eu și un eveniment neprevăzut care schimbă radical cursul lucrurilor. E un personaj foarte ciudat.
o scrisoare, o prietenă sinceră și vești bune. Da, deci pe neașteptate niște vești bune pe care le primești de la o persoană dragă. Dar văd aici o femeie colerică, e o femeie care e instabilă emoțional, e o persoană care trece prin niște probleme și care e posibil să explodeze așa. Văd aici o văduvă și un inamic, da? Poate e o femeie care a pierdut ceva la viața sa. Sau o femeie care pierde ceva. Ce o să te mire? Muntele, o provocare pe care reușești să o depășești. Ce o să te mire pe tine aici este o persoană foarte dură, e cineva care e ca o stâncă, da? Cineva care nu se urnește din loc, pur și simplu. Și cu persoana asta trebuie să fii ca apa, da? Să ai răbdare, să stai, să vezi cât, mă rog, în ce ordine poți să sapi sau pur și simplu să o ocolești situația asta. Deci poate să fie o provocare aici. Doar că nu cred eu că sunt lucruri care țin de tine. Ce o să te mire? Uite, 2 de monede, nebunul. O legătură cu zodia Vărsător pentru unii. Ce o să te mire pe tine? E cineva aici care nu-și asumă o responsabilitate, cineva care evită o provocare. Este o persoană, uite, căreia îi place așa să zboare din floare în floare. Nu e o persoană foarte serioasă și atunci personajul ăsta poate evita această provocare. Avem Marea Preoteasă și îndrăgostiții. O legătură cu zodia Gemeni, mai avem zodia Pești. Posibil și niște secrete aici care țin de o relație. Sau cineva care face o alegere în secret, cineva care joacă la dublu. Cuiva căruia, uite, îi se pot opri aceste jocuri din senin. Valetul de monede. Aici avem pe cineva care totuși abordează lucrurile serios cu valetul de monede. Poate să fie și o veste legată de bani. Dar pentru unii, uite, poate să apară cineva nou, o persoană foarte serioasă, foarte stabilă, care nu mai acceptă jocuri. Un succes, o capcană și o femeie colerică. E cineva căruia îi se urcă la cap. Avem un bărbat bruneț și o victorie. Deci ce o să te mire pe tine aici? E o bucurie foarte mare pe care o ai. Poate ceva legat de un bărbat. Uite, e un bărbat care speră foarte mult la tine, care te așteaptă. Hai să vedem ce spune acest oracol. Avem cameră. Cineva care își face amintiri, care poate să uite la pozele tale, să poate înregistrează tot ceea ce faci și e cineva care spune că nu e suficient. E o persoană frustrată într-o relație, e o persoană cu lipsă de încredere, e o persoană geloasă. Avem aici. Și apoi avem alegeri sănătoase în viață și în iubire, iubire de sine, grijă de sine și avem o ceașcă de cafea. A te întâlni, a conversa, a savura momentul. Da, poate să fie și asta. Și avem un apel de dragoste. Cineva își exprimă iubirea, un mesaj de iubire. Și avem inele de logodnă, uniune, căsătorie, o iubire eternă. Și avem ochelari de soare. Poate să fie, uite, cineva care e orbit de dragoste aici. Și avem Cupidon. Cupidon și o separare. Interesant. Și apare o separare, iar apoi îmi apare ideea de dragoste. Iubire, doar că e o situație care parcă se repetă. E un scenariu acolo care se repetă. Și e ca o buclă așa în care cineva este și are ocazia să iasă acum. Prin a se elibera și prin a alege pacea. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.